deschideți urechile, frate, și auzi glasul Domnului care zice: veniți către mine toți cei osteniți și împovărați cu păcatele și eu vă voi odihni pe voi. Luați jugul meu asupra voastră și vă învățați de la mine, că sunt blând și smerit cu inima și veți afla odihnă sufletelor voastre. Deci acum cu frică și cu bucurie dă lui Dumnezeu răspunsul cel cuvincios la fiecare din întrebări, încât cu adeverire să cunoști că însuși Mântuitorul nostru, împreună cu tot lăudata sa Maică, cu Sfinții Îngeri și toți Sfinții Lui aici de față stau, auzind cuvintele ce de la tine vor ieși. Pentru că atunci când va veni să judece vii și morții, să-ți răsplătească ție, nu după ceea ce vei făgădui și mărturisi, ci după cum vei păzi cele ce vei făgădui. Deci acum, dacă te apropii într-o adevăr către Dumnezeu cu luarea minte, răspunde nouă la cele ce te întrebăm. De ce ai venit, frate, căzând la Sfântul Altar, la această sfântă însoțire? Dorind viață pusnicească, cinstite Părinte. Dorește îmbrăznicești de îngeresc cu chip să fii rânduit în ceata monachilor? Așa cu ajutorul lui Dumnezeu, cinstite Părinte. Cu adevărat bun și fericit lucru ai ales, numai de el vei și îndeplini. Pentru că lucrurile cele bune cu osteneală se câștigă și cu durere se împlinesc. De bună voie și din cugetul tău te apropii către Domnul. Așa cu ajutorul lui Dumnezeu, cinstite Părinte. Nu de vreo nevoie orsilă. Nu, cinstite Părinte. Vei petrece în mănăstire și în puznicie până la cea din urmă suflarea ta. Așa cu ajutorul lui Dumnezeu, cinstite Părinte. Te vei păzi pe tine însuți în feciorie, în întreaga înțelepciune și în cucernicie. Așa cu ajutorul lui Dumnezeu, cinstite Părinte. Vei păzi până la moarte ascultarea către mai marile tău și către frații cei într-un Hristos. Așa cu ajutorul lui Dumnezeu, cinstite Părinte. Vei răbda toate supărările și înstrâmtorările vieții cele monahicești pentru împărăția lui Dumnezeu. Așa cu ajutorul lui Dumnezeu, cinstite Părinte. Vezi, fiule, ce fel de făgăduință dai Stăpânului Hristos. Pentru că Sfinții Îngeri sunt de față în chip nevăzut, scriind această mărturisire a ta, care îți va fi cerută la a doua venire a Domnului nostru Iisus Hristos. Deci te povățuiesc pe tine la viața cea mai desăvârșită, după cum s-a arătat a fi viața Mântuitorului. Și te învață cele ce se cuvine ție să le primești și cele de care se cade să fugi. Pentru că iată ai socotit, fiule, să te apropii și să slujești Domnului. Deci de voiește a te face monah, mai înainte de toate, curățește pe tine de toată întâlnăciunea trupului și a Duhului, săvârșind sfințenie într-o frica lui Dumnezeu. Câștigă-ți merită cugetare prin care moștean te vei face al veșnicilor bunătăți. Leapă-dă îndrăzneala obiceiului celui lumesc, ascultare să o ai către toți, fără cârtire să fie în slujbele cele rânduite ție, în rugăciune să fii răbdător, în privegheri nu pregeta, în ispite nu te mâhni, în postire nu slăbi și cunoaște că prin rugăciune și postire se cuvine a îmblânzi pe Dumnezeu. În neputință și boli nu te împuțina. Păzește dar de viclenile gânduri, pentru că de va înceta vrăjmașul să-ți aducă aminte de viața cea lumească și să-ți facă rută viața cea îmbunătățită. Deci se cuvine, dacă ai început a călători pe calea ce duce la împărăția cerurilor, să nu te întorci înapoi, pentru că nu vei fi îndreptat într-o împărăția cerurilor. Deci să nu cinstești ceva mai mult decât pe Dumnezeu. Să nu iubești nici pe tată, nici pe mamă, nici pe frate, nici pe cineva din ai tăi, nici pe tine însuți să nu te iubești mai mult decât pe Dumnezeu. Nici o digna sau cinstea de orice fel ar fi. De sărăcie să nu te ferești, nici de reaua pătimire, nici de defăimarea oamenilor sau de altceva care socotești a fi cu a nevoie că vei fi oprit de a alerga în urma lui Hristos.
căci totdeauna să cauți spre virtuțile celor ce au viețuit după Domnul Dumnezeu într-o nădejde și să-ți aduci aminte de toți mucenicii și cuvioșii cei din veac, care cu multe sudori și dureri și cu nenumărate sânjuiri și moarte au câștigat acestea. Fii treaz în toate, pătimește îndelung ca un bun oșteas pentru Mântuitorul Hristos, care bogat fiind într-o milă pentru noi a sărăcit, făcându-se ca noi, ca să ne îmbogățească cu împărăția Lui. De aceea se cuvine ca și noi să ne facem următori ai Lui și pentru dânsul toate să le răbdăm, sporind în poruncile Lui ziua și noaptea. Pentru că însuși Domnul a zis, de voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să-mi urmeze mie. Adică să fie gata de a pururea până la moartea care către îndeplinirea poruncilor Lui. Pentru că prin a flămânzi și a înseta, a fi gol și dosădit și batjocorit și ocărât și prigonit și de multe alte întristări și necazuri înconjurat, se închipuiește viața cea după Dumnezeu. Și când toate acestea le vei pătimi, bucură-te, zice Domnul, că plata ta multă este în ceruri, într-un Hristos, Domnul nostru, care se cuvine slava în veci. Amin. Toate acestea le mărturisește așa în nădejdea puterii lui Dumnezeu și te îndatorezi a stărui în aceste făgăduințe până la sfârșitul vieții cu darul lui Dumnezeu? Așa cu ajutorul lui Dumnezeu, cinstite Părinte. Pentru tot înduratul și mult milostivul Dumnezeu, care deschide preacuratele îndurări ale neurimatei sale bunătăți fiecăruia ce vine către dânsul, cu dorire și cu fierbinte dragoste. Cel ce a zis mai degrabă va uita mama pe Hristos decât te voi uita eu pe tine. Acela știind de dorința ta și către acest gând al tău, adăugând și puterea sa, prin împlinirea poruncilor Lui, să te primească, să te îmbrățișeze, să te apere, să te facă pentru tine zid tare împotriva vrăjmașului, piatră de răbdare, pricină de mângâiere, dătător de tărie, dăruitor de suflet bun, împreună noi voitor în bărbăție, împreună culcându-se și împreună sculându-se cu tine, îndulcind și veselind inima ta, cu mângâierea Sfântului Duh, învrednicind-te pe tine și de partea Sfinților și a cuvioșilor părinților noștri, Antonie, Eftimie, Sava, Calnic de la Cernica, Dimitrie cel Nou din Basarab, Grigore de Capolito, Bisarion, Sofronie, Leonte de la Rădăuț și a preacuvioasei Maicii sale, Parascheva de la Iași și a celor împreună cu dânsii, cu care să moștenește împărăția cerurilor, într-un Hristos Iisus Domnul nostru, care se cuvine slava, stăpânirea, împărăția, puterea, împreună cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce ai legiuit a fi vrednici de Tine pe cei care au părăsit toate cele lumești, rudeni și prieteni. Și a urmat Ție primește pe robul Tău acesta, Alexandru, care s-a lepădat de toate acestea, după Sfintele Tale porunci. Și îl povățuiește în adevărul Tău pe dânsul, care cade la Tine cu neabatere. Îngrădește-L pe dânsul cu puterea Sfântului Duh, ca să nu poată lucra împotriva lui toată meșteșugirea cea potrivnică, dăruindu-i răbdare, că bine să-ți placă Ție totdeauna. Cu ajutorul preasfintei stăpânii noastre de Dumnezeu Născătoare și ale tuturor Sfinților Tăi, care din veac au binecuvântat, că s-a binecuvântat și s-a preaslăvit într-o cinstită și de mare cuvință numele Tău, acum al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor! Amen.
nădăjduiesc spre Tine. Cel ce ne arăta nouă multe feluri de căi de mântuire prin întruparea Hristosului Tău. Primește pe robul Tău Alexandru, care a lăsat poftele cele lumești și pe sine s-a adus Ție Stăpânului jertfă vie bine primită. Ridică de la dânsul toată pofta trupească și gândurile cele nesocotite, ca prin lepădarea părului celui nesimțitor să lepede și necuvântătoarele cugete și fapte, să brâncească a lua asupra sa jugul Tău cel bun și sarcina Ta ușoară, să-și ia crucea sa și să-și urmeze Ție Stăpânului. Păzește într-o sfințenia Ta și îi dăruiește lui gând bun spre paza Sfintelor Porunci, împreună numărându-l pe dânsul la vreme bine primită cu ceata aleșilor Tăi, darul și cu iubirea de oameni a unui născut Fiului Tău care ești binecuvântat, împreună cu Preasfântul și Bunul de viață Făcător Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Iată, Fiule, Mântuitorul Hristos să în chip nevăzut stă aici de față. Vezi că nimeni pe tine nu te silește a venit la acest chip. Vezi că tu de bună voie voiești logodirea marului și îngerescului chip. Așa de bunăvoie, cinstite Părinte. Ia foarfece și mi-l dă. Ia foarfece și mi-l dă. Ia foarfece și mi-l dă. Iată din mâna Mântuitorului acest foarfece, vezi, dar cui te făgăduiești, de cine te apropii, de cine te lepezi. Binecuvântat este Dumnezeu care voiește ca toți oamenii să mântuiască la cunoștința adevărului ce vine, Cel ce este binecuvântat în vecii vecilor. Amin. Fratele nostru, monahul Efrem, își tunde părul capului său în numele Tatălui, Amin. Și al Fiului, Amin. Și al Sfântului Duh, Amin. Să zicem pentru dânsul. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Fratele nostru, monahul Efrem, se îmbracă cu haina veseliei, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Să zicem pentru dânsul, Doamne miluiește! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Fratele nostru, monahul Efrem, ia semnul Sfintei Cruci a Domnului Iisus Hristos pe pieptul său, ca să se nevoiască cât îi va fi cu putință al urma și în tot ceasul aș aduce aminte de patimile, de scuipările, de defăimările, de rănile, de loviturile peste obraz, de răzlimirea și de moartea Domnului Dumnezeu și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, care de bună voie le-a arătat pentru noi. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, să zicem pentru dânsul, Doamne miluiește! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Fratele nostru, monahul Efrem, primește paramanul spre logodirea marului și îngerescului chip. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, să zicem pentru dânsul, Doamne miluiește! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Zicem pentru dânsul, Doamne miluiește! Doamne
miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Fratele nostru, monahul Efrem, își încinge în mijlocul său cu puterea adevărului spre omorârea trupului și înnoirea Duhului. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, să zicem, Doamne, miluiește! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Fratele nostru, monahul Efrem, se încalță cu sandalele spre vestirea Evangheliei Păcii. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, să zicem pentru dânsul, Doamne, miluiește! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Fratele nostru, monahul Efrem, se îmbracă în haina mântuirii și în platoșa dreptății, spre a se feri de toată nedreptatea, de toate gândurile cele rele și de cugetele voii sale. Iar gândul morții totdeauna să-l aibă în mintea lui, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, să zicem pentru dânsul, Doamne, miluiește! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Fratele nostru, monahul Efrem, se acoperă cu coiful nădejdea mântuirii, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, să zicem pentru dânsul, Doamne, miluiește! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Fratele nostru, monahul Efrem, ia mantia logodirea mare și îngerescului chip, spre îmbrăcăminte de nestricăciune și spre curățire. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, să zicem pentru dânsul. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Fratele nostru, monahul Efrem, a luat logodirea mare și îngerescului chip, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, să zicem pentru dânsul, Doamne, miluiește! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Fratele nostru, monahul Efrem, primește sabia Duhului, care este cuvântul lui Dumnezeu, spre rugăciunea cea întru tot ceasul către Mântuitorul Hristos, că este dator în toată vremea a avea minte, în cuget și în gura Lui, numele Domnului nostru Iisus Hristos, și a zice, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul. Să zicem pentru dânsul, Doamne miluiește! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. A zis Domnul, de voiește cineva să vină după mine, să se repede de sine, să-și ia crucea și să-mi urmeze mie. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. A zis Domnul, așa să lumineze lumina voastră înaintea oamenilor, ca să vadă faptele voastre cele bune și să slăvească pe Tatăl vostru cel din cer. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește.
să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, du-l înăuntru pe robul Tău, monahul Efrem, în curtea Ta cea duhovnicească și îl numără pe dânsul împreună cu turma Ta cea cuvântătoare. Curățește-i cugetului de poftele trupești, de amăgire de șarta vieții aceștia. Și dă lui neîncetat să-și aducă aminte de bunătățile cele gătite celor ce Te iubesc pe Tine, care pentru împărăția Ta s-au răstignit pe sine și în adevărată viață. Că Tu ești păstorul și cercetătorul sufletelor noastre, slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm.